Salut! Astăzi vom învăța despre insecte. Sunteți gata? Hai să începem! Clasa insecte. Cea mai numeroasă clasă de artropode de pe pământ sunt insectele. Părțile corpului sunt cap, torace și abdomen, cu o pereche de antene, ochi compuși, aparat bucal complex, 3 perechi de membre articulare, 1-2 perechi de aripi. Respirația are loc prin trahei, ce se deschid la exterior prin stigme. Majoritatea speciilor prezintă indivizi ai ambelor sexe, unele însă se reproduc prin partenogeneză. Dezvoltarea are loc prin metamorfoză, alcătuită din 3 etape: ou, larvă și adult. De obicei, insectele trăiesc puțin, de la câteva zile, săptămâni sau chiar luni. Însă există câteva specii care trăiesc și ani, cum ar fi cicada, care ajunge la 17 ani. La gândaci, prima pereche de aripi se numesc elitre. Fluturii au 2 perechi de aripi de forme și culori diferite. Muștele și țânțarii au prima pereche de aripi dezvoltată, a doua transformată în balansiere. Albinele, furnicile și bondarii au 2 perechi de aripi semi-transparente. Curiozități! Cea mai mare furnică ajunge până la 4 cm și este gigantul amazonian. Albinele trăiesc 40 de zile. Doar 1% din toate insectele de pe Terra sunt dăunătoare pentru om. Restul sunt benefice și participă la menținerea echilibrului trofic. Sper că v-a plăcut! Mulțumesc pentru atenție!